Și m-am găsit un nou episod. Astăzi vom face unboxing de la Kendama, de la Chrome. Uitați, stați că invers. Și am primit-o. Deci mi-am luat un albastru, că așa mi-a plăcut mie. Deci vom face unboxing. Adică și arată. Și cum trebuie să o deschid cumva, dar e cam greuț. Stați o clipă. Dar am reușit cumva. Stai. E cam greu să faci unboxing și știu că o rupt ca animalul, dar de asta de la Chrome, uitați-o bun, tot un sticker, ne dă stickere, ață dacă ni se strică, bun, și aici avem Kendama. Cam așa arată. Mamă, dar ce bine arată, îmi place foarte mult. Uitați, Chrome. Scrie aici, nu știu dacă se focalizează, dar scrie Chrome aici. Scrie Chrome Kendama, dar nici nu prea se focalizează. Și arată, zic că arată bine, uitați. Pam, pam, da. Astăzi dați un like și un subscribe. Pa, pa!